Prieteni, bine v-am regăsit la acest clip nou. Deci l-am mai făcut de nu știu câte zile, mai exact. Cred că 2 luni și ceva. Nu știu. V-am jucat aici la The Forest. Sunt aici cu o bea ce fată. Ei bine, nu știu. Stați așa. Ok. Nu știu mai exact ce sunt, dar am făcut. Oh my gosh, like this a popping. Deci, da. Să vedem dacă pot să fac. Deci, dacă ajung până la noaptea 30-40 ziua, îmi dați un like și un subscribe. Dacă nu, aia e. Tot îmi dați. Uite, așa să-l pușc. Iar some things. Deci, am aici, e bună baza asta, așa cum practic nu-mi place să fac poște. Mă duc să caut ceva. Cracking key. We are us. Ce știi ce este? Ok, perfect. Să iau. Slip. Acum. Toți că mi-e frică să merg la aia pe mine. E asta e. Ok, nu băgați în seamă. Deci, sunt de noaptea 4. Imediat. Băi, stai să fur ăsta. Stai că mă aici. Puh! În fine. Ziua 5, perfect. Hai să mergem la zână. Bine, glumesc, mergem după. Ioi, nu te cred. Stai că, unde vii? Ioi. Dar eu unde am aruncat ăla? În fine. Da, nu râdeți de vocea mea. Da, te rog, vă rog. Sunt și eu mai prost de fel. Nu mă băgați să... Ia, și, ha. Așa. Stai să văd câte flori am. Da, 6. Prea lung. Uai de capul meu, că acum dădeam de asta, dă-te, dun! Apa, cuță. Numai tu ești aici, da? Perfect. Ioi de capul meu, dar voi când ați apărut, Dumnezeule? Ha. Știți ce asta? Stai că vă fură țiganii. Stai așa. Bine, glumesc. Știc, dar nu am. Cuptoraș. Cuptorel, găurel. Good eggs, perfect. Oh my gosh, mi-e foame. Eu ce fac? Iubita mea, ce fac viața mea, ce fac? Oh my gosh, trebuie să fug repede la bază. Stai așa că mai era acolo ceva. Stai să fug. E dun! Abalu, căcata, m-am întors degeaba. We are so I'm so crazy, but no problem. Okay, thank you. Slay. Așa, perfect. Yes.
stai să fur, stai să merg să le iau să... Perfect. Tu de pe tine câte văd? Perfect. Bim, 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 bim. Hai, bagă-l la cutie. Cu apă de... Așa, perfect. It's so perfect. Okay. This she's so perfect. Blah blah blah. Oh, how I wish. Confessor know that he's just... Stai să dau copilul ăsta, mă plânge. Alo, nu plânge. Iai, lu-te iau. Stai. Nu te iau că tu nu ești un medic. Hai că merg. Stai, mă! Stai, pleacă fără mine. Stai, mă! Bă! Stai că l-am la antenă și mă omoară capra din mână. Stai, bă! Descris. Hai, cuțu, ia, cuțu, ia. Ula. Ia să mai iau eu ula. Alfabet, dev, perfect, ula. Ia, cuțu. Perfect, te-am ajutat. Egal, choose, help. Nu, descrisule. Usman. Stați așa, mă. Stați să-mi treacă. Viața. Stai aici. Ok. Hai că merg acum după voi. Vine acum, stai să văd. Yes. Ioi, că m-au văzut. Ioi. Dă de bleală. Fugi de scrisule. Fugi, Nu! Trebuie să ies. No! Căcat. Da, cam acesta a fost episodul. E foarte mic, dar nu mă găsesc seama. Sleep. Fac unul mai târziu, pe la... Nu știu pe la cât, dar în fine. Hai, pa! Vă pup! Dați like și subscribe pentru mai multe videoclipuri.